We're going to talk about the liquid of life. Începând din seara aceasta, vom discuta despre apa vieții. You probably know that our planet is mostly water. Poate știți că planeta noastră este în principal sau în cea mai mare parte apă. The surface of the earth is covered with more water than land. Suprafața Pământului este acoperită mai mult de apă decât de pământ. And if you look at a satellite picture of the earth, you'll realize that it's about 71% Dacă water. v-ați uitat din satelit, ați descoperi că Pământul constituie 71% ocean și mări. And while that water provides an incredible environment for sea life, În timp ce această apă oceanică asigură viața marină, if we were to drink it, at least very much of it would mean death. dacă ar fi să o bem noi, într-o cantitate semnificativă, ar însemna moarte pentru noi. Of all the water on the earth, only 0.37% is usable by humans. Din toată apa Pământului, doar 0,37% este apă consumabilă, apă dulce. Only 0.37% is safe for human consumption. Vă dați seama, doar mai puțin de unitate, 0,37% din toată apa este utilă omului. Water is a very, very precious commodity. Apa este o substanță extraordinar de prețioasă, But it's also essential for our lives. care este esențială vieții noastre. It's essential for health. Sănătatea depinde de ea. If it weren't for water on this earth, we would not know life as we know it. Dacă n-ar fi apa pe pământ, n-ar exista viața așa cum o cunoaștem. Without water, our heart, our liver, all the organs of our body would cease functioning. Fără apă, toate organele corpului nostru ar înceta să funcționeze. It wouldn't take long before we died. Urgent n-ar mai exista. Our bodies have trillions of cells. Corpul nostru e compus din trilioane de celule And each one of them needs water. și fiecare celulă din corpul nostru e însetată după apă. Next to air, it's probably the most vital element to our health. După aer, care este elementul numărul 1 care susține viața, apa urmează. Now, do you know how much what percentage of your body is water? Aveți idee cât la sută din greutatea corpului vostru este apă? A newborn infant is 75% water. Un nou născut e 75% apă. As adults, we're mostly 70% water. Adulții cam 70%. So we're more water than anything else. Deci noi suntem mai mult decât orice apă. The cells and the tissues of our body are largely water. Țesuturile, celulele noastre sunt în majoritate apă. Even our bones are 20 to 25% water. Incredibil, până și oasele conțin 20-25% apă. Now, water performs all kinds of functions in our lives. Apa îndeplinește o serie de funcțiuni în corpul nostru. It transports all kinds of essential nutrients to the far corners to every portion of the body, every cell of the body. Este mijlocul de a transporta tot felul de nutrienți către toate punctele și celulele corpului. Water is a lubricant, especially in our joints. Apa este lubrifiantul în încheieturile noastre. And water transports waste from every corner to the excretory systems. Și tot apa este cea care din toate colțurile sistemului nostru, organismul nostru, transportă deșeurile către evacuare. And water is essential in maintaining our body temperature. Iar apa este esențială în menținerea temperaturii corpului, especially in hot times of the year. mai ales în perioada fierbinte a anului.
And of course, blood is largely water as well. Gândiți-vă, sângele este iarăși preponderent apă. Now, about 2/3 of the water that our body needs on a daily basis comes from that which we ingest or we consume. Aproximativ 2/3 din toată cantitatea de apă de care corpul are nevoie o procurăm prin ceea ce înghițim. About 1/3 comes from the food that we eat. Și cam 1/3 din hrana pe care o mâncăm, o mestecăm. And of course, the vegetables and fruit contain a large portion of water. Vegetalele, zarzavatul, legume și fructele, în mod special, conțin o mare cantitate de apă. And then we produce a small amount of water from the breakdown of our food as we digest it, metabolize it. Da, pe măsură ce metabolizăm hrana, se produce în urma reacțiilor chimice și o cantitate oarecare de apă. Now, which has more water in it? Spuneți-mi, care din alimente conține cel mai multă apă? A nice serving of French fries, fried potatoes, O porție bună de cartofi prăjiți or an apple? sau un măr? The apple does, of course. Sigur că da. And that's just one of many reasons why it's a better food than the fried potatoes. De aceea este evident că un măr este hrană mai bună decât o porție de cartofi prăjiți. Even though it may not be the most popular food. Chiar dacă nu e cel mai popular aliment. Oh, here I am, and I didn't. Thank you for keeping up with me. We're still a couple of slides behind here. Aha. Creierul are 85% apă. Yes. One more. There we go. Bun. The human body maintains a balance between the amount of water each day that is lost and that which is consumed. Apa reglează consumul și importul de apă în organism. Now, on average, all of us as adults lose every day about 2.5 liters of water. Fiecare om adult pierde în medie pe zi 2 litri și jumătate de apă. So this is only 1/2 liter. Asta este doar o jumătate de litru. So it's 5 bottles Sunt 5 sticluțe that we lose pe every care le day. pierdem zilnic. Now, this time of year, when it's cooler, we lose a little less. Acum, când vremea este rece, pierdem ceva mai puțin. And in the hot times of summer, we lose more. Iar în perioada caldă a anului consumăm mai mult, pierdem mai mult. Then if we're involved in physical activity, Când we suntem lose și în even more. mișcare, când facem activitate fizică, pierdem chiar mai mult. In fact, just doing the kind of exercise we've been recommending in the last couple of days Dacă am face doar acele 15 minute de exerciții pe zi, pushes your need of water on a daily basis at least up to 5 liters. ridică cerința de apă în organism, deci doar acele 15 minute, la 5 litri de apă consum pe zi. And if you're involved in heavy physical labor all day long, it could go up to 7. Iar dacă aveți și o muncă fizică grea, nevoia urcă până la 7 litri. And then in the summertime, even more. Iar în perioada caldă, vara, chiar mai mult. The very act of living requires water. O viață activă cere apa. The more active we are, the more we use up. Cu cât mai activi suntem, cu atât avem nevoie mai mult să bem apă. And that water needs to be replaced. Apa trebuie deci înlocuită, pentru că o pierdem. And that's why we need to make sure that we're drinking enough water. Iată motivul pentru care trebuie să ne asigurăm că bem suficientă apă.
Now let me ask you a question. Haideți să vă pun o întrebare. What is the best replacement for the water that we lose? Care ar fi lichidul cel mai potrivit ca să înlocuiască apa pe care o pierdem? Is it just plain water? Apă chioară Or it should be some kind of special electrolyte liquid sau niște mixture? combinații sofisticate? Or maybe tea and coffee and Sau ceai, cafea, soda pop? Soda pop? băuturi carbogazoase. Water is the very best. Apa simplă este cea mai bună. Just plain water. Apă simplă. There's really no getting around that. Dragii mei, nu ocoliți acest lucru. When we don't provide enough water for our bodies, Dacă nu acordăm trupului suficientă apă, we actually become a bit dehydrated. devenim deshidratați. Sweat can decrease. Transpirația Body scade. temperature will go up in hotter times. În perioadele calde crește temperatura corpului And urine will decrease. și, The amount of urine the kidneys și produce. urina, sigur că da, Will își va scădea decrease. volumul. And when that happens, it becomes more concentrated În cazul acesta, urina devine foarte concentrată and it puts more work on the kidneys. și supra-solicită rinichii. One of the best things you can do for your kidneys is to drink an adequate amount of water. Dacă vreți să ajutați rinichii, cel mai bun lucru este să beți apă. When we don't have enough water, the blood thickens, Dacă nu bem destulă apă, sângele își comprimă volumul, our blood flow becomes impaired, circuitul sanguin devine greoi and it can actually produce clotting and maybe even a heart attack. care poate produce în cele din urmă atac cardiac. You can become more dizzy as well as a headache. Omul e mai predispus bolilor și durerilor de cap. Athletes that are involved in continuous, vigorous exercise for many hours need to make sure that they're getting enough water. Atleții care sunt prinși în activități prelungite au în mod special nevoie de apă multă. If they don't drink enough, it puts a special strain on their kidneys. Dacă nu beau destul apă, cel mai mult vor suferi rinichii. Water is essential for the digestive processes as well. Apa este necesară digestiei. We don't digest our food as efficiently if we don't have enough water. Dacă nu ingerăm suficientă apă, nu putem să procesăm alimentele. And one of the most common complaints of people around the world is constipation. Și datorită acestui fapt, un motiv, o boală de care suferă cei mai mulți este constipația. That's difficulty in passing our stools. Difficulty in passing our E stools. greu când ieșim afară. Water is one of the best remedies for that problem. Pentru constipație, a bea apă multă este cel mai bun remediu. Water becomes a serious problem with people who are elderly. Pe măsură ce înaintăm în vârstă, apa devine o problemă serioasă. There are millions of people every year around the world who are hospitalized because they're dehydrated. Pe toate meridianele lumii, în fiecare an sunt milioane care sunt internate în spital din cauza deshidratării. Millions and millions of dollars are spent because people don't drink sufficient fluids. Asigurările medicale investesc sau cheltuiesc milioane și milioane de dolari doar pentru că oamenii nu beau apa simplă. So, how much should we drink? Deci, câtă apă ar trebui să bem? Well, you know, it varies from person to person. Cantitatea variază de la om la om. It also varies depending on the time of the year. Depinde și de anotimp.
Depends on many factors. și de mulți alți factori. If you sit in the hot sun all day long, you're going to need more. Dacă stai toată ziua pe câmp, în bătaia soarelui, sigur că ai nevoie de mult mai multă apă. Today, we recognize that on average, humans need to be drinking somewhere around 2 to 3 liters of water per day. Astăzi, știința a ajuns la concluzia că, în medie, omul ar trebui să bea zilnic între 2 și 3 litri de apă. In the summertime, it might be more. Iar vara, mai mult. So, let's count that up. This is half a liter, so Deci, this is 1, este jumătate de litru, 1, 2, 2 jumătăți, 3, 3, 4, 4, 5, maybe 6 și poate of chiar these. 6 jumătăți ar trebui să consumăm zilnic. Now, for you ladies, it might be just 1.5 of these less, because you're smaller. Doamnelor, poate pentru dumneavoastră se cere doar cu o jumătate de sticlă sau 1,5 mai puțin, pentru că sunteți mai mititele față de bărbați. Now, how many of you are drinking? Câți dintre dumneavoastră beți apă Enough conștient și suficient? Suficient! I'm glad to see so many hands. Mă bucur că ridicați mâna. I'm worried about those who didn't raise your hands. Mă îngrijorez de cei care n-au ridicat mâna. Did you know that God has put a very simple, built-in indicator into our bodies? Știți că Dumnezeu a pus în noi un indicator simplu în trup. It is simply the color of our urine. Și acest indicator este culoarea urinei. If your urine is consistently just slightly yellow, Atunci când lichidul eliminat este ușor gălbui, you're drinking enough water. înseamnă că sunteți hidratați suficient. But if it's deeply yellow or orange, you're not drinking enough. Dacă este galben intens sau chiar portocaliu, e pericol. Now, today there are many people who take various nutritional supplements, Știu că astăzi oamenii au fel de suplimente alimentare and some of those can color the urine. care pot uneori colora urina. But if you're not doing that, that's a very good indicator. Dar nu uitați, culoarea lichidului este un indicator extraordinar. Whatever amount of water you drink, you should be drinking pure water. Indiferent cât apă beți, trebuie să beți apă curată, pură. Contaminated water can be very dangerous. Apa contaminată este foarte Can be periculoasă. contaminated with organisms that cause illness. Pot fi contaminate cu bacterii care provoacă patologii, boli. You're fortunate in Romania that you don't have much of that problem. Mă bucur că în România nu aveți atât de multe probleme de Your acest public gen. water supplies are generally safe. Apa publică, în general, este pură. Water can be contaminated with poisons of various kinds. Apa poate fi contaminată cu otrăvuri. But in most cases, our public water supply takes care of that. Dar sistemul nostru, în general, are grijă să infecteze apa. But there are millions and millions of people in the world today who don't have a reliable and safe source of Dar water. sunt milioane de oameni în lumea noastră de azi care nu au acces la apă curată. Most of us here turn a knob and we expect good water to come out and we can drink it. Când deschizi robinetul, știi că e apă curată și poți să o bei. So how much water are you drinking? Deci, câtă apă bei? I would like to challenge you this evening. În seara aceasta vreau să vă provoc. Now, I haven't asked you how many of you exercise am again uitat- today and at 15 minutes more than you did a couple of days ago. Am uitat să vă întreb, câți dintre dumneavoastră ați făcut în plus 15 minute de mișcare? Mâna sus. I'm Cinstit. glad to see those hands. Mă bucur să văd aceste mâini. Keep it up. Continuați. You're feeling better, right? Nu e așa că vă simțiți mai You're bine? more awake Sunteți mai in the vioi. evening meeting. Și chiar în seara asta sunteți treji, nu dormiți.
But I would like to challenge you in the next 24 hours to drink at least a half liter more water. Vă încurajez ca până mâine să notați să beți cu jumătate de litru de apă în plus față de cât beți de regulă. I'll ask you that tomorrow night. Mâine vă întreb. It's your choice E alegerea ta if you choose to live life to its full. dacă vrei să trăiești o viață din belșug. God bless you. Dumnezeu cu voi!